Mai multe echipaje de pompieri au intervenit ieri după masă în cartierul Câmpului din Făgăraș. Alerta a fost dată de locatarii unui bloc anele după ce un fum gros a degajat în interiorul locuințelor. Potrivit martorilor, panoul electric al liftului a luat foc și s-a extins la niște cauciucuri depozitate în apropiere. Din fericire, pompierii au intervenit la timp și oamenii s-au ales doar cu o sperietură. Nimeni nu a fost rănit. Asta e ușa, asta e de la panoul de lângă lift. Așa. Asta. Și liftul e jos, pe acolo se repară liftul. Și cred că panoul de la lift a luat foc, s-a aprins. Acolo jos erau niște cauciucuri, cauciucurile s-au încins și automat a ieșit fum negru.